Controlerul AM+ este un controler automat al traseelor tehnologice, inclusiv al celor pre-emergență. Numărarea trecerilor se face automat folosind un senzor, un afișaj mare și clar, cu reglare automată a luminozității și o tastatură iluminată permit o muncă confortabilă în orice condiții de iluminare. Pornirea și oprirea controlerului. Un LED roșu intermitent semnalizează disponibilitatea controlerului pentru pornire. Pentru a porni controlerul, trebuie să apăsați și să mențineți apăsat butonul de pornire, pauză, timp de aproximativ 3 secunde. În timpul funcționării dispozitivului, LED-ul de semnalizare luminează verde. Pentru a opri controlerul, trebuie să apăsați și să mențineți apăsat butonul de pornire, pauză, timp de aproximativ 3 secunde. În timpul funcționării mașinii, sunt posibile următoarele ajustări de control. Apăsarea butonului de pauză permite blocarea numărărilor nedorite ale trecerilor. De exemplu, în timpul ocolirii unui obstacol, funcționarea în acest mod este semnalizată prin clipirea LED-ului de control în roșu la intervale de câteva secunde și iluminarea simbolului. Pauză pe ecranul de lucru. Corectarea manuală a numărului de treceri vizibil pe ecranul de lucru al traseelor prin apăsarea butonului plus. Meniul principal al controlerului. Pentru a introduce parametrii de lucru doriți, trebuie să accesați meniul principal al controlerului, unde este disponibilă o listă de opțiuni. Navigarea prin lista de opțiuni din meniul principal se face folosind butonul plus. Trecerea la editarea parametrului selectat se face prin apăsarea butonului OK din meniu. Editarea parametrului se face folosind butonul plus. Pentru a confirma modificările introduse, folosește tasta Escape. Modul semănat. Controlerul AM+ permite efectuarea semănatului în modul pe o singură parte sau în jurul câmpului. Modul selectat în prezent este semănatul pe o singură parte a câmpului. Pentru a schimba modul la semănat, în jurul câmpului trebuie să intri în meniu, să selectezi meniul 1, alegerea modului de semănat. În partea de sus a afișajului sunt prezentate modurile disponibile pentru selecție. În partea de jos este afișat modul selectat în prezent. Pentru a face schimbarea, trebuie să apeși din nou tasta meniu. OK. Cu ajutorul tastei plus, facem selecția modului. Salvarea modificării se face în momentul apăsării butonului Escape. Pe afișaj putem observa modificările efectuate. În modul în jurul câmpului, căile tehnologice sunt activate pe 2 treceri. Controlul căilor preemergență. În prezent, afișajul indică utilizarea căilor tehnologice. Pentru a folosi simultan căile preemergență, trebuie să intrați în meniu, să selectați meniul 2. În momentul apăsării butonului Escape, pe afișaj a apărut o pictogramă suplimentară, informându-ne despre funcția activată a traseelor preînsămânțare și poziția lor actuală. Introducerea lățimii semănătorii. Furnizarea lățimii semănătorii servește la distribuirea corectă a trecerilor cu trasee tehnologice. Pentru a seta lățimea semănătorii, trebuie să intrați în meniu. Selectați meniul 3, lățimea semănătorii, apăsând butonul de meniu. OK. Trecem la editarea selecției. Folosind butonul plus, facem modificări ale setărilor. Salvarea modificării se face în momentul apăsării butonului Escape. Introducerea lățimii pulverizatorului. Furnizarea lățimii pulverizatorului este un alt parametru utilizat pentru distribuirea corectă a trecerilor cu cărări tehnologice. Pentru a seta lățimea pulverizatorului, trebuie să intrați în meniu, selectați meniul 4, lățimea stoșat pulverizatorului, apăsând butonul de meniu. OK. Trecem la editarea selecției. Folosind butonul plus, efectuăm modificarea setărilor. Salvarea modificării se face în momentul apăsării butonului Escape. Iluminare. Controlerul AM+ are reglaj pentru iluminarea tastaturii și a afișajului. Pentru a modifica luminozitatea iluminării, trebuie să intrați în meniu, selectați meniul 5 iluminare, apăsând butonul de meniu. OK. Trecem la editarea iluminării. Folosind butonul pauză, alegem între iluminarea tastaturii și iluminarea ecranului. Cu butonul plus, reglăm luminozitatea iluminării. Salvarea modificării se face în momentul apăsării butonului Escape. Informații. În câmpul meniu 6 se află informații de bază despre controler,
versiunea hardware și software, precum și valoarea actuală a tensiunii de alimentare. Pornire rapidă. Funcția de pornire rapidă este folosită pentru a distribui corect traseele tehnologice pe câmp, prin setarea numărului corect al trecerii care începe lucrul. Pentru a activa funcția de pornire rapidă, apasă și menține apăsat timp de aproximativ 3 secunde. Butonul Escape. Pe ecran vor apărea informații despre numărul curent al trecerii, numărul trecerii la care se vor activa traseele tehnologice și în funcție de parametrii introduși, simbolul H, indicând necesitatea de a începe lucrul cu jumătate din semănat. Funcția de pornire rapidă trebuie utilizată atunci când mașina este setată pentru prima trecere, având limitele câmpului pe partea dreaptă. Meniul de service. Unul dintre parametrii utili în meniul de service este modul de funcționare al senzorului de numărare a trecerilor, diferit pentru semănătorile de tip SR și SN. Modificările se fac în felul următor. Intrăm în meniul de service apăsând simultan timp de 3 secunde butoanele OK și plus. Selectăm Service 2 și modul de funcționare al senzorului. Apăsând butonul de meniu OK, trecem la editarea parametrului. Folosind butonul plus, schimbăm modul de funcționare. Salvarea modificării se face în momentul apăsării butonului Escape. Ei, eu cu Agromas, ești boss pe câmpie. Tractorul merge, viața-i ca-n vis, frate, magie. Semănăm fără pauză, totul-i pe stil. Când Agromas lucrează, tot ce rămâne-i profil. Sămânța cade în sol, prinde viață și speranță. Niciun alt utilaj n-are asemenea prestanță. Profesional precis, faci treaba la nivel. Cu Agromas pe cârmă, simți că ești rebel. Agromas în spate, ești regele pământului. Când tractorul rulează, simți vibe-ul câmpului. Fermier adevărat, știi că n-ai rival. Cu Agromas, frate, ești total legal.